Salutare fraților, eu sunt Jimmy și am un anunț de făcut. Da, cineva chiar mi-a luat videoclipurile de pe YouTube și le-a postat pe contul lui de TikTok pretinzând că sunt videoclipurile lui. Vă voi arăta pe rând videoclipurile postate pe contul lui de TikTok, iar apoi o mică parte din același videoclip, dar postat pe canalul meu de YouTube, de unde este și copiat. Haideți să începem cu primul videoclip. Al doilea videoclip pe care îl putem găsi pe acest cont de TikTok iar apoi mai putem găsi videoclipul cu titlul Ajutoarele lui Cefre Marfă, partea 1. Apoi avem Regio 4373 pe ruta Dej Călători pe Clăm pe Someș. Apoi avem un videoclip cu un diesel cu numărul de parc 667, Interregio 1545, partea a doua. Următorul videoclip găsit pe acest cont de TikTok se numește pe canalul meu Regio Express Sfântul Gheorghe Brașov. Și nu doar că este copiată această parte, dar și descrierea este exact la fel ca pe canalul meu